Bun găsit la un episod cum să vă rotați telefonul. Așa, deci trebuie să aveți descărcat 4 shared. Îl aprindeți și scriem aici Baidurot. Așa, descărcați pe primul cu 3.m. Așa, pe acesta. Dați Doland. Așa l-am instalat. Acesta trebuie să fie. Îl aprindeți. Și apăsați aici unde e albastru. Am apăsat deja. Mi s-a făcut cu verde. Dacă se face cu roșu înseamnă că nu e bun telefonul. Dacă se face cu verde înseamnă că s-a instalat rotul. Apoi, dacă vreți să activați o aplicație rot, dați aici la rot și apăsați pe aici să fie activat. Așa. Cam așa se face rot pentru telefon sau tableta dumneavoastră. V-am salutat.